Salutare dragilor și bine v-am regăsit într-un nou episod. Aici dubițarii motocicliști de la Lucifer Videographer. Eu sunt Robert în fața voastră, iar în spatele camerei este Yasmina. Mă ajută cu filmarea de astăzi. Îi mulțumesc frumos. Și în acest episod vom vorbi despre acumulatorii de la Li-Time. Vreau să mulțumesc frumos celor de la Li-Time pentru că m-au contactat, au văzut proiectul nostru cu dubița și au venit perfect cu această propunere de a-mi trimite la test un acumulator de 12V 100 de amperi însoțit de un încărcător la 220 de 20 de amperi. Trebuie să precizez că bateriile lor sunt LiFePO4, adică Lithium Iron Phosphate Batteries, baterii cu fosfat de litiu, baterii de ultimă generație. Mie produsele mi-au fost trimise de cei de la Li-Time Germany, din Germania. Pe site-ul lor găsiți mai multe produse pe litime.de, diferite dimensiuni, diferite capacități. Bateria mea de față este, cum v-am spus, 12V, 100 de amperi. Modelul de la Grup 24 vine cu Bluetooth 5.0, cu BMS, adică Battery Management System, acel sistem inteligent care permite încărcarea, descărcarea, menținerea bateriilor într-o formă cât mai bună. Și un plus ce mai are bateria asta e cu protecție la frig. Am ținut neapărat să îmi trimită și acest încărcător, care v-am spus este de 20 de amperi, aia vine undeva la vreo 270-280 de W încărcare. Încărcătorul vine cu acești conectori numiți Andersen. Înainte să intrăm în mai multe detalii, bineînțeles că vreau să vă precizez că eu am un link de afiliere cu cei de la Li-Time. În descriere găsiți acest link. Prin accesarea lui și prin folosirea codului de reducere LUCI5 beneficiați și de o extra reducere de 5%. Așa că cu această ocazie, să spunem așa, toată lumea are de câștigat. Voi primiți o reducere, noi avem un cont de afiliere și bineînțeles cei de la Li-Time își vând produsele, care, după cum putem vedea și prin alte review-uri, sunt de o foarte bună calitate. În câteva momente o să intrăm în dubiță și o să vă arăt și o să vă spun mai multe lucruri despre ceea ce m-am gândit eu să fac cu această baterie, cum am gândit să o folosesc, dar până atunci, bineînțeles că fiecare produs are cartea lui. Vreau să trecem foarte scurt numai prin specificațiile tehnice, după care intrăm în dubiță și vorbim mai multe. Un lucru foarte important de menționat de la început, acest încărcător este special pentru bateriile LiFePO4. Nu încărcați acumulatorii LiFePO, litiu polimer, astea cu încărcătoare normale. Avem aici conectorul general, care se numește conector Andersen. Ne bate un pic vântul, dar ne descurcăm. Aici avem indicatoarele pe LED care se află în spatele produsului, aici pe încărcător. Și anume avem în felul următor: dacă becul roșu pâlpâie, înseamnă că este o eroare și este sub protecție. Dacă becul verde pâlpâie, înseamnă că încărcătorul este în stand-by. În momentul în care avem verde full, înseamnă că este perfect 100% încărcat. Iar când avem roșu aprins continuu, ne indică semnul că încarcă. Aici mai avem câteva specificații, ne arată pe ce plajă de voltaj lucră, între 100 de volți și 240, maxim input 7 amperi, scoate 14,6 volți, de asta v-am spus că e foarte important să avem acest voltaj în momentul încărcării. 20 de amperi, aia vine undeva la vreo 270 de W. Temperatura la care lucrează între minus 20 de grade și 40 de grade. Dimensiunile le avem trecute și, bineînțeles, greutatea care este de 1,3 kg. Încărcătorul este foarte robust și are o ventilație bună. Aici vedem ventilatorul. O să-l și testăm la un moment dat. O să vedeți că face puțin zgomot, nu este foarte deranjant, dar ventilatorul se aude în momentul funcționării. Putem trece foarte rapid și prin manualul bateriei. Aici avem principalele informații. Curentul continuu cu care poate fi încărcat sau descărcat este de 100 de amperi și capacitatea lui maxim este de 1280 de Wh.
Aplicația folosită pentru a monitoriza bateria este LeadTime App. O puteți descărca atât de pe Google Play cât și de pe App Store. Procedura este foarte simplă. Aici în stânga sus avem puterea consumată în wați, ori de încărcare, ori de descărcare. În dreapta sus avem amperii, cu câți amperi încarcă sau descarcă. Stânga jos avem câți volți are bateria în momentul de față. Iar în partea dreaptă jos avem capacitatea în amperi oră, momentan 98 din cei 100. Aici mai jos avem seria produsului, temperatura actuală a bateriei este de 18 grade, câte cicluri de încărcare are, momentan ne arată 0 pentru că doar o singură dată l-am încărcat, și firmware-ul actual. Un lucru important de menționat este că în momentul în care vă vine bateria, ea vine încărcată undeva cu vreo 53%, dar dacă voi încercați să vă instalați aplicația și să vă conectați prin Bluetooth, nu o să puteți face. Prima fază trebuie activată bateria. Activarea bateriei se face prin încărcarea ei. Odată ce e pusă la curent, ea se activează și indicat este, cum ne spune și cartea, ca prima oară să fie încărcată până la 100% și lăsată apoi să își facă damblaua, cum ar veni, să-și facă treaba, trebuie să își balanceze celulele, să își facă BMS-ul, tot ce are de făcut, pentru că de aia e o sculă inteligentă. Afară bate vântul, a plecat și soarele, așa că e nevoie să ne luăm geaca. Geaca tot de la LeadTime pentru pescari. Chiar dacă nu suntem pescari, o folosim noi pentru că are protecție la vânt, are un polar detașabil înăuntru și bineînțeles că avem și acest tricou foarte fain pe care o să-l purtăm cu mândrie în ieșirile noastre cu dubița, combinate cu motocicleta. Cel mai bine o să găsiți voi toate specificațiile în momentul în care intrați pe site, doar vă trec foarte repede prin caietelul cu care vine. Avem tot felul de informații utile. Uite, de exemplu, aici la panoul solar, îi se recomandă să fie montat un panou de 400 de W, ceea ce probabil o să facem și noi, dar încă nu-l avem. Tot felul de informații utile. Cum putem conecta în serie și în paralel mai multe baterii, ce facem dacă bateria se deconectează, exact ce vă spuneam, cel mai probabil BMS-ul se închide și se poate activa prin conectarea la curent pentru o foarte scurtă perioadă sau prin MPPT-ul panoului solar. Iar acum eu zic să ne mutăm în dubiță și să vă arăt unde o să fie amplasată bateria, cum o să vreau să o folosesc. Și... haideți! Partea bună e, uitați, ce mânere faine și bateria are undeva sub 10 kg, cred că 8,6 sau 9 kg are bateria, ceea ce e foarte ușor de manevrat și de transportat. Locul în față la dubiță e destul de strâmt, dar ne descurcăm. Aici avem un frigider de 40 de litri, aici avem stația de curent, o să urmeze bateria și aici avem încălzitorul pe motorină. Bateria, i-am gândit aici un loc deja, cam asta o să fie poziția, bineînțeles că o să-i mai fac aici mici prinderi ca să fie totul securizat, să nu se plimbe. Eu în ultimele luni am folosit ca și sursă de curent doar stația de curent portabilă, care are 83 de amperi, 1000 de Wh. Din punctul meu de vedere este suficient dacă faci ieșiri de 2-3 zile, nu este nicio problemă. Poți folosi tot ce înseamnă 220 până la o putere continuă de 1800 de W, cu un vârf de 2400. Ai ieșire de 12 V până la 126 de W, ai USB-uri inclusiv de 100 de W. Deci este o sculă foarte, foarte faină. Dar noi fiind plecați mai multe zile, chiar săptămâni și sperăm noi în vara asta mai multe luni, atunci m-am gândit că ar fi bine să cresc cumva capacitatea. Și în prima fază m-am gândit, hai să cumpăr o baterie din astea cu litiu polimer LiFePO4 și partea bună e că e foarte simplu să faci treaba asta. Doar trebuie să ai bateria, conectezi plusul și minusul pe baterie, ai nevoie de mufă, în cazul meu XT60i, care vine conectat în portul stației de curent.
În mod normal, prin acest port se poate încărca de la bricheta mașinii de 12V cu 4, 6, 8 amperi, respectiv panoul solar care este până la 500 de W, o putere, zic eu, destul de bună. Și atunci, dacă eu conectez pe baterie și introduc mufa, am o încărcare exact ca și cum aș încărca de la bricheta mașinii de 12V, respectiv 4, 6, 8 amperi. Așa am gândit-o eu în primă fază. După aia m-am gândit, bun, am bateria externă, dar cum o încarc? Că la un moment dat se descarcă. Are 1280 de Wh, am zis că îmi pun tot ce înseamnă 12V acolo. Frigider, încălzitor pe motorină și cam atât. Frigiderul, dacă l-aș folosi non-stop, am făcut teste undeva la 160-200 de W pe zi. Deci aș zice că merge 3-4 zile sigur non-stop. Am zis, poate la 3-4 zile ajungem într-un camping. Dar ce facem dacă nu ajungem într-un camping? Și atunci a intervenit faza că vreau un încărcător de la 220. Dacă ne oprim în campinguri, încarc de la curentul din camping, dar dacă nu sunt campinguri, eu am posibilitatea să încarc din stația de curent portabilă. Introduc 220 și îmi încarc cu 280 de W. Dar treaba asta cu încărcarea de la stație de curent nu e foarte valabilă doar dacă încărcăm de la alternatorul mașinii. Și am și acest lucru, poate încărca cu maxim 800 de Wh. Dar dacă eu încarc undeva cu 400-500 de W, cam 160 de W intră în stația de curent, iar restul de 260 să îmi intre direct în bateria de la Litime. Și așa am gândit-o eu în a doua fază, că prima fază am zis strict să-mi încarc din baterie stația de curent, apoi am zis hai să-mi iau și un încărcător și să pot încărca în timpul mersului prin stația portabilă bateria, și în a treia fază am zis ce-ar fi să îmi iau și un controller din ăsta MPPT special pentru bateriile LiFePO 4 și să-mi conectez la un moment dat un panou solar. Momentan nu am pe plafonul mașinii, am doar cel de 220 de W pe care îl conectez aici. Mufă XT60 care vine aici și încărcăm cu panoul solar flexibil. Deci următorul pas este să ne găsim un panou solar pe tavanul mașinii, probabil undeva la 300-400 de W, și atunci pot încărca bateria de la Litime direct prin controllerul MPPT, încarc bateria, dacă am nevoie să încarc și stația de curent, pot, cum am spus, prin acel cablu, sau dacă am nevoie invers, în timpul mersului, încarc din stația de curent bateria. Bun, până aici toate bune și frumoase, dar am zis deja, dacă tot am baterie MPPT și panou solar, mai am nevoie doar de un invertor, undeva la 700-1000 de W continuu m-am gândit eu să-mi cumpăr, și atunci am două sisteme electrice complet diferite una față de cealaltă. În cazul în care, din vari motive, se întâmplă ceva cu stația de curent portabilă, am bateria externă, am sursă de la soare, am sursă de la priza 220, am invertorul care să-mi ducă în principal laptopul, pentru că noi o să edităm în momentul în care o să fim pe drumuri. Dacă vreau ceva mai portabil, vreau să ies afară la aer sau orice, am pus mâna pe stația de curent portabilă, am scos afară și mi-am făcut treaba, sau pur și simplu o folosesc pe asta pentru 220 și, cum am spus, îmi las pentru 12V bateria externă, iar în caz de urgență sau se întâmplă ceva, să am și un invertor care să îmi ducă tot ce înseamnă 220. Singura chestie care o să trebuiască să o mai implementez și să o îmbunătățesc este faptul că o să trebuiască să vin cu un cablu mai gros, un minus și un plus, până undeva aici. Am dat deja comandă, trebuie să mă ajungă zilele următoare, acest bloc de distribuție a puterii, care o să vină montat aici în imediat apropierea bateriei, pentru că eu o să am de conectat, cel puțin în primă fază, 5 cabluri. Cel de la încărcătorul de la 220, cablul cu mufa XT60i, am două brichete de mașină, unul o să meargă spre frigider, celălalt spre încălzitorul staționar pe motorină
și cel de-al 5-lea este cel care pleacă spre MPPT. Momentan, pentru că nu am altă variantă, toate vor fi prinse direct pe bornele bateriei. Nu este foarte indicat să faceți treaba asta. Cel mai bine e să plecați cu un cablu de aici și cu un cablu de pe plus și să vă faceți acel sistem separat undeva de unde să plecați cu restul firelor mai mici. Dar acum eu o să mi le leg așa cum pot și cum am, doar cât să fac testele și să vă arăt și vouă ce v-am spus. Încărcarea prin panoul solar, respectiv încărcarea la 220 de volți prin stația de curent portabilă. Puteți vedea cum am prins momentan cablurile. Unul singur l-am lăsat afară, ăsta de la încălzitorul pe motorină, că momentan nu am nevoie de el, dar de restul am nevoie. Acum, până avem soare afară, o să scot panoul și o să conectăm să vedem cum funcționează încărcarea bateriei externe de la Litime prin panoul meu solar portabil de 220 de W. După cum puteți vedea, mi-am conectat panoul și acum o să vreau să vă arăt aici în aplicație și pe MPPT câți amperi are, câți W scoate și cum se încarcă lucrurile. Haideți mai aproape. Iar acum intrăm din nou pe baterie, vedem că momentan are 98%, chiar 99% pentru că deja am conectat panoul solar și ne arată că încarcă cu 9,6 amperi, adică 130 de W. Aici pe MPPT vedem că sunt 13,6 amperi, iar în aplicație avem 9,3. Probabil se pierde pe traseu. Iar acum, în timp ce îmi încarcă bateria externă cu 126 de W, eu o să conectez de la bateria Litime la stația de curent Mufa XT60 și panoul o să încarce atât bateria externă cât și stația de curent portabilă. Am deschis aplicația stației de curent. În momentul de față 54 de W pentru că e pus 4 amperi. Haideți să modificăm la 8 amperi. Acum singurul consumator este 11 W, adică LED-urile, și avem intrare, încărcare cu 104 W, adică cu 8 amperi. Și intrăm înapoi în aplicația Litime și vedem că de fapt nouă ne mai încarcă bateria doar cu 23 de W, pentru că restul îmi bag în stația de curent. Am terminat cu panoul solar, acum urmează ultima fază, invers. Încărcăm prin alternatorul mașinii, cu încărcătorul de 220, bateria de la Litime. Conectăm mufa direct în stația de curent. Am pornit mașina, încărcăm prin alternatorul mașinii, momentan 200 de W, am să cresc puterea la 400. Momentan încărcăm cu 400, iar acum vom conecta încărcătorul de la priza de 220 la mufa Andersen. Moment în care a început instant să încarce. Intrăm iar în aplicația Litime și vedem că avem o încărcare cu 19 amperi, adică 260 de W. Respectiv, în aplicația stației de curent portabile avem 400 intrare, dar avem ieșire 280. Deci, real, stația se încarcă cu 120 de W, iar bateria de la Litime cu 260. Bineînțeles, eu aici pot să cresc mai mult, pot să cresc la 500 de W, la 600 de W, dar nu vreau să forțez. Ați înțeles ideea? Asta am vrut să vă arăt, că o să avem toate variantele posibile de încărcare. Vă spuneam adineauri și de sunetul pe care îl face acest ventilator de la încărcător. O să duc mai aproape la Valiera, poate auziți cum face. Nu e grav, dar se aude un pic. E efectiv un ventilator, ca un cooler care merge, deci până la urmă ăsta e scopul, să răcească. Eu data trecută când am încărcat bateria full de la 50%, aproape că nu s-a încălzit deloc, era așa semi-călduț, deci să nu vă faceți probleme că are o răcire foarte bună.
Cam asta a fost și cu prezentarea. Sper să nu fi uitat, nu știu, chestii importante afară. Noi suntem super bucuroși că putem colabora cu cei de la Litime. Sper să profitați și voi de această mică reducere de 5%. Folosiți codul LUCI5 accesând linkul din descriere. Sper să ne vedem undeva pe drumuri, cei care aveți dubițe, care vreți să vă faceți dubițe. Noi abia așteptăm să continuăm cu acest proiect. Mai avem, ați văzut, mici lucruri de pus la punct. Mai trebuie un panou solar, ne mai trebuie un invertor. O să mai fie de lucru un pic, dar în proporție de 90-95% mașinuța este gata. Bateria de 100 de amperi de la Litime o să ne ajute foarte mult pentru că am dublat capacitatea stației de curent, chiar mai mult cu 20%, pentru că stația de curent are 1000 de Wh, iar bateria are 1280 de Wh. Astea fiind spuse, mulțumim Litime, mulțumim celor care ne-ați urmărit și vă rog să vă abonați și acestui canal dacă v-a plăcut ce am făcut, cum am prezentat, ce o să urmeze. Bineînțeles, urmăriți-ne, pentru că noi aproape în fiecare ieșire și în fiecare video o să vorbim despre ceea ce am făcut în dubiță, cum se comportă bateria, toate aceste lucruri, în principiu trecem prin ele. Vă salut, vă salută și Asmina din spatele camerei, să ne vedem cu bine, ceau! Plecăm pentru că uitați ce vine acolo, vine ploaia, bate vântul și se răcorește.